Bună ziua, dragii mei telespectatori Casa Iubirii! Bine ne-am reîntâlnit! Astăzi voi face rezumatul zilei de ieri, dar nu înainte de a vă mulțumi pentru vizionarea vlogului și pentru distribuirea lui. În mod special, Dan Keeper, Maia Golovin, Florica Perca, Duță Nicoleta, Doina Roșca, Emilie Isate, Petru Achim, Ghiță Ghiță, Dea, Maria Mirabela, Maia Maria, Maria Braică, George Ombre, vă îmbrățișez cu drag a voastră Pandele Laura. Dragii mei telespectatori, îmi cer scuze că aseară nu am intrat peste niciun live, dar am fost foarte, foarte prinsă. În seara asta sper să intrăm pe live-ul justițiarilor, 9:30, 10 maxim sper să intru, așa că fiți cu ochii pe TikTok, nu de alta, dar v-am văzut și am primit foarte multe mesaje că v-ați plictisit. Am și eu familia mea, vă rog din suflet, nu vă supărați pe mine, și mie mi-a fost greu fără dumneavoastră, dar trebuie să le acord atenție și copiilor mei și familiei mele. Așa că în seara asta sper să ne vedem 9:30, 10 maxim pe live-ul justițiarilor. Oricum vă mulțumesc din suflet pentru mesaje și că vreți să ne întâlnim pe live. În seara asta poate ne ajută Dumnezeu să ne revedem. Ce vedem ieri? Ce am văzut cu toții în emisiune? Îl vedem pe Sorin, care încearcă să se apropie de Laura, spunând că el este deja într-o cunoaștere cu Laura. Laura rămâne frumos impresionată de această remarcă, chiar dacă nu a verbalizat-o, dar s-a văzut în privirea ei că este foarte încântată. Dar am văzut o chestie, că și Iasmina s-a încântat și a spus și ea, a dat drumul la porumbel, că și ea este într-o cunoaștere, dar Moldo a dormit în bocanci, la modul, brav, asta e, ai spus-o că suntem într-o cunoaștere când eu te folosesc pe tine ca bilet de final. Mi-ar fi plăcut, dacă era ceva, ca Moldo să fi spus, nu Iasmina. Vă aștept părerile dumneavoastră referitor la această situație. Mi se pare că Iasmina verbalizează mai cu perdea, mai fără perdea, că ea îl place pe Moldo, că ea este într-o cunoaștere, pe când Moldo doarme în bocanci. Panică, panică, panică. El are treabă cu toți din casă, mai puțin cu Iasmina. Ea vrea cu tot din adinsul să-i atragă atenția, dar el bineînțeles că este mai bucuros când o vede pe Veronica. Am văzut o fază când a venit Veronica în casa băieților ca să-i dea două calde lui Dorobanțu. Bineînțeles că Moldo a fost foarte entuziasmat și o chema cu gură de foc pe Veronica să stea cu ei. Ceea ce nu am văzut la Moldo, acea plăcere să stea cu Iasmina, cum ar fi vrut Veronica să stea cu ei. Se vede cu ochiul liber că Moldo a simțit că Veronica este susținută de staff și de asta îi și intră în grații. Ce am mai observat, dragii mei telespectatori, că acest Dorobanțu nu înțelege, Dorobanțu nu înțelege de ce Alexandra îl împinge către Manuela. Aici vreau să scot în evidență două lucruri pe care chiar sunt pe tematica iubirii, și anume Andrei, Laura, Sorin. Se vede cu ochiul liber că Andrei o simpatizează pe Laura. Sorin, simțind că Andrei se îndreaptă cu pași repezi către Laura și o vede și pe Laura că îi face plăcere să stea cu Andrei, începe să accelereze, să-i aducă pluși și să o caute pe Laura. Dar vedem orgolii, vedem că la un moment dat Laura vorbește cu Andrei într-un colț al casei, iar Sorin vorbește cu Manuela într-un alt colț al casei.
Asta înseamnă iubirea. Acum să vedem cine va câștiga dintre Andrei și Sorin inima Laurei. Asta vreau să văd. Asta este tematica acestei emisiuni. Nu îmbrâligături, nu instigări, nu minciuni. Asta vedem și la Dorobanțu. Dorobanțu îi place Alexandra, dar Alexandra face 2 pași înainte și alți 4 în spate. Și oarecum îi dă de înțeles lui Dorobanțu că parcă se uită după Manuela. Asta înseamnă gelozie și nesiguranță. Vrem să vedem pe fețele voastre și voi, băieții, să vedem cum vă luptați pentru a le câștiga inimile. E un pic mai greu cu Dorobanțu, dar eu zic că Alexandra va avea multe șanse să fie cu Dorobanțu sau, de unde nu știm, că Manuela va sări din bârlog, în ghilimele, și va cuceri inima lui Dorobanțu. E cel mai frumos ceea ce vedem între aceste cupluri, să vedem, nu știu care, cum, acești tineri frumoși. Așa se întâmplă și în viața reală, când un băiat place o fată și apare al doilea băiat, încep luptele, în ghilimele, între a cuceri această fată. Vedem alte 2 fete care îl plac pe Dorobanțu și suntem curioși să vedem care din ele va deschide inima lui Dorobanțu. Acum doar Dumnezeu știe și în primul rând vom vedea cine are carismă, sex appeal să cucerească inima Laurei sau inima lui Dorobanțu. Ce mai vedem? Vedem pe Iasmina că și ea e oarecum geloasă pe Alexandra, că îl vede pe Moldo că se aprinde când e vorba de Alexandra, dar din punctul meu de vedere Iasmina este geloasă pe toată lumea care stă în jurul lui Moldo. Iar Moldo se pare că vrea să-i inducă și el, că și el e gelos. Vezi, Doamne, când a venit Dorobanțu în casa fetelor, iar Iasmina i-a sărit în brațe, bucuroasă fiindcă l-a văzut pe Dorobanțu și oarecum să facă și ea niște controverse, să vadă reacția lui Moldo. Din punctul meu de vedere, Moldo a început să țipe că, vezi, Doamne, Dorobanțu trebuia să ducă la Alexandra, nici de cum să o îmbrățișeze pe Iasmina. Din punctul meu de vedere, Iasmina a făcut lucrurile astea să-i vadă reacția lui Moldo, dar Moldo, părerea mea, că a făcut-o doar pentru material, nici de cum că, vezi, Doamne, o va pierde pe Iasmina, că nu se pune problema, el știind că Dorobanțu nu se uită la Iasmina ca la o iubită, ci ca la o soră. Dar vrea și el să fie controversat și, vezi, Doamne, este gelos. Un mare, mare dislike, Moldo, că se vede că ai toți pașii gândiți ca să dea bine la public. Tu poți păcăli doar pe cei naivi. Pe mine în niciun caz nu mă poți păcăli. Se vede destul de clar că interesul tău este să faci materiale și să îți dai tu cu părerea despre toți. Dar despre Iasmina eviți toate subiectele. În momentul când ești cu Iasmina, doar palavre, baloane și atât. Nimic legat de dragostea voastră. Acum tu o dai, domne, mie îmi place situația asta, adrenalina asta. Care adrenalină? Că deja ești plictisitor și se vede că ești panică, panică, panică. Iar Iasmina se vede că este leșinată și că așteaptă o minune dumnezească din partea ta. Ceea ce eu cred că nu va veni, doar va veni exact cum face Turturica cu Dorobanțu. Acum, în momentele astea. Ce mai vedem? Îl vedem pe Daniel că se aduce în discuție Camera Roșie a Cistinelei cu Dorobanțu.
Îl vedem că este dezamăgit acest Daniel și că o dă cu tentă de copii de grădiniță, că vezi, Doamne, poate acum se vor liniști apele între Cistinela și Dorobanțu și nu se vor mai ataca. Din punctul meu de vedere, Daniel e conștient că este o roată de rezervă și că este văcarul satului și Cistinela îl folosește. Am văzut că Cistinela îi ironizează și le comandă la acești gemeni: treceți și voi la masă, ca la niște câini. Nu are nicio treabă Cistinela cu Daniel, ba din contră îl pune și la punct. De unde ai crezut tu, de unde ți-ai făcut tu ideea asta că doar pe tine te voi chema la Camera Roșie? Adică îl biciuie, îi dă rușini pe față, după care îl ia cu lugu-lugu: taci mă din gură că tu oricum ești în plus. Te folosesc, că altă variantă nu am. Dar se pare că gemenii ăștia se dau foarte deștepți, dar de fapt sunt văcarii satului, niște ciobani neciopliți. Fapt că am văzut răutatea lor în privința Laurei, ceea ce mi se pare de joasă speță și, exact cum v-am spus, sunt niște ciobani neciopliți, niște needucați. Măi gemenilor, măi frații printre uși, din punctul meu de vedere, educația voastră este zero. Voi aveți impresia că dacă dețineți material, toate fetele stau la picioarele voastre? Încă o dată mi-ați demonstrat că nu ați crescut decât la stână. Voi nu știți să vă comportați cu o fată, voi sunteți din topor, dar uite, găsiți una ca Cistinela, una de-asta șervețel de DN1, care vă pune la punct. Voi doi, frații printre uși, doar genul ăsta de fete veți avea. Nu știți să vă comportați. Dacă o fată se comportă civilizat cu voi, și Laura a fost o fată de bun simț, și ca să nu se simtă ăsta Vlad dat la o parte și umilit, l-a băgat în seamă ca acum Vlad să dea în ea ca în sacii de box. De ce te-a pus Cistinela? Păi încă o dată ne arătați că sunteți șervețelele și otrepele Cistinelei. Sunteți niște băieței cu mustață și fustiță. Să vă fie rușine, și mai ales ție, Daniele, că tu ai avut curajul și tupeul și nesimțirea să-i spui Laurei: afară nu te băga nimeni în seamă. Păi ce crezi? Asta este valabilă la voi, frații printre uși, că nicio fată cu scaun la cap nu vă ia în seamă. Vă folosește doar una ca Cistinela, care să vă mănânce banii. Cam asta este diferența între băieți adevărați și neciopliți ca voi. Luați exemplu de la Andrei, o place pe Laura, dar nu-i vorbește urât, nu se comportă urât cu Laura, ba din contră, face fapte frumoase, că așa sunt oamenii educați, și Laura îl va remarca pentru ce e el, nu pentru obrăzniciile și nesimțirea voastră. Voi sunteți cățelușii la șervețelele precum Cistinela de la DN1, voi asta aveți. De fete de genul ăsta aveți parte, care vă umilesc și vă înjosesc pe bune. Fete adevărate nu veți avea niciodată, decât ca Vulpița sau ca Cistinela. Să vă fie rușine ce ați putut să faceți amândoi ieri cu Laura. Bineînțeles, mi-a plăcut foarte mult de Sorin la sfârșitul episodului, că le-a spus: este urât ceea ce faceți cu Laura. Mi-ar fi plăcut ca toți băieții să le atragă atenția la acești ciobani, că nu este frumos cum se comportă cu Laura. Chiar dacă tu, Vlade, ai plăcut-o pe Laura, după care spui: mie nu mi-a plăcut niciodată, n-am fost interesat niciodată de Laura, și atunci de ce faci figurile astea? Pentru ce? Păi vezi că ești un mincinos.
dar recunoaște că voi aveți frustrările astea și știți că afară nu se uită nicio fată la voi. Cum a spus Tântălache de Daniel, că dacă arătați voi două poze din telefon, Manuela cade pe jos, că este materialistă. Păi vedeți că doar atâta puteți. Dacă n-aveți bani, nu se uită nicio vacă zăpăcită și nicio găină turbată la voi. Cam ăsta este caracterul vostru, decât una ca Cistinela care vă bagă sub pat, vă urcă pe masă, luați-mi geantă, puneți-mi silicoane, cam genul ăsta de fete. Ca să vă bage și pe voi în seamă, trebuie să cotizați. Așa că un mare, mare dislike, măi, frații, printre uși. Ce mai vedem, dragii mei telespectatori? O vedem pe această turturica care, din punctul meu de vedere, și-a arătat adevărata ei falsitate. O vedem că se cere la cameră să îi dea 2 calde lui Dorobanțu. Deci, dragii mei telespectatori, sper că v-ați dat seama cât de falsă poate să fie această turturică. Deranjul meu cel mai mare este că doamna Mantea și staful îi permite acestei individe să facă un teatru de 2 lei și să își dorească ca turturica să-l prindă în mreje și să-l păcălească pe Dorobanțu. Dar, măi, pisăloaco, din punctul meu de vedere, îți dai cu bâta în cap singură. De ce? Că arăți tuturor cât de falsă ești și cât de ușor poți să joci teatru. Atât de proastă poți să fii încât nu-ți dai seama că Dorobanțu deja v-a citit și deja și-a pus un mare semn de întrebare, spunându-ți în față ce se întâmplă cu toate 3. Și tu și Ionica și Cistinela. Veniți toate 3 să vă împăcați cu mine, dar intră în jocul vostru ca să vă arate fețele și să arate lumii întregi cât de tute sunteți și cât de false sunteți. Se vede cu ochiul liber, măi turturico, că tu ești plină de tine, că vezi, Doamne, știi ce vrei, acum îți place tot la Dorobanțu. Mă, fetiță, ești tută. Deci crede-mă că se vede din avion că ești tută și nu ești capabilă să... Tu crezi că ai sexapilul tău de femeie, dar crede-mă, l-ai făcut pe Dorobanțu să-ți spună în față că nu ești genul lui de femeie. Deci la modul ăsta te umilești, măi, asta apă cu lămâie. Foarte urât. Chiar vă rog frumos, dragii mei telespectatori, să vă dați și dumneavoastră cu părerea. Credeți că Dorobanțu nu și-a dat seama că asta face un teatru de 2 lei și că, vezi, Doamne, vrea să-l manipuleze? Ba din contră, Dorobanțu i-a spus în față: ai grijă că eu nu pot fi manipulat. Eu sunt genul de bărbat care nu pot fi manipulat. Păi vezi, mă, turturico, vezi cât de tântăloaică ești, exact cum spui că ai fost psihologă. Păi dacă erai o fată deșteaptă, crede-mă, că aveai alte tertipuri să te faci plăcută de Dorobanțu. Dar Dorobanțu te-a mirosit că ești drojdier. Asta e, ce să-ți fac, măi, turturico. Dar, din punctul meu de vedere, mie îmi pare bine ce faci. Poate doamna Mantea asta dorește, să vadă toată lumea cât de falsă poți să fii și cât de ușor minți. Că ceea ce faci tu cu Dorobanțu ești tu în persoană. O femeie mincinoasă, o femeie parșivă, o femeie care se dă mâță blândă când de fapt ea zgârie foarte rău. Așa că dacă aveai creier, îți dădeai seama, turturico, că tu singură îți dai cu bâta în cap, arătând lumii întregi cât de ușor poți să minți. Asta e. O fată cerebrală și cu coloană vertebrală niciodată n-ar putea să facă ceea ce faci tu
acum în emisiune. Așa că, dragii mei telespectatori, v-aș ruga din suflet să lăsați comentarii cu lux de amănunte ce părere aveți acum de Turturica, văzând cât de falsă poate să fie și cât de diabolică și malefică îi este mintea. O femeie normală n-ar face în viața ei așa ceva. Se vede cu ochiul liber că ai un defect profesional. Știi să bei din pahar, știi să fii mieroasă cu un bărbat doar până primești comisioane. Vedeți că nu vă dați seama ceea ce faceți. Și asta la 33 de ani, creierul tău e cât o nucă. Cum să faci așa ceva? Decât dacă ai defect profesional. Să bei tot timpul din pahar, să stremure mâna și să te dai la bărbații. Puneți-o pe Iasmina să facă chestiile astea. Nu o să reușească. Puneți-o pe Alexandra, puneți o altă fată. Nu vor reuși pentru că au demnitate, pentru că au coloană. Puneți-o pe Cistinela. E mănușă. Cam asta se întâmplă cu voi. Uite-o pe Manuela, chiar dacă e mai truli și mai cu capul în nori, nu poate să facă ceea ce faceți voi, cliente false. Asta e, Turturico, încă o dată mi-ai demonstrat că nu că ești proastă, ești proastă, proastă, proastă. Și că ăsta e defectul tău profesional. Ceea ce faci cu Dorobanțul. Joci un rol de ispită. Asta e. Eu v-am spus, minciuna are picioare scurte. Și la un moment dat vă veți demasca singure. Cam asta ești, Turturico. O clientă falsă, nici de cum psihologă. O psihologă adevărată și, apropo, măi, Turturico, s-ar putea să ai niște probleme. De ce? Că te vor vedea psihologii adevărați și vor spune: tu nu ar trebui să faci parte din această categorie decât la DN1, acolo. Asta e, să vă fie rușine. Dar, pe o parte, dragii mei telespectatori, lupul schimbă părul, dar năravul ba, și la un moment dat minciuna are picioare scurte și ne arată de unde provine această Turturica. Ce-am mai văzut, bineînțeles, pe frații ăștia printre uși, care Daniel spune că are aere de model Laura. Măi, Daniele, tu ai aere de cioban și Laura cu adevărat de model. N-aveți cum, vedeți-vă lungul nasului și nu vă mai dați la fete educate, elevate, cu bune maniere, că voi sunteți niște ciobani opăriți, veniți de la coada vacii. Dorobanțu începe și intră în jocul acestor pupeze și spune și doamnei Mantea, mai râzând și mai așa: doamna Mantea, nu știu ce se întâmplă, dar parcă se îndreaptă lucrurile. Bravo ție, Dorobanțu, dacă ele vor să se joace cu tine, joacă-te și tu cu ele, până nu vor mai putea și își vor demonstra singure că sunt tute. Așa că, dragii mei telespectatori, cam asta s-a întâmplat ieri în emisiune, în mare. În seara asta vom vorbi mai multe pe live și așteptăm să vedem ce se mai întâmplă în Casa Iubirii cu aceste pupeze. Cistinela, șat după șat de peste prut, cum vor ele să-l facă pe Dorobanțu una cu pământul, dar din nefericire pentru ele sunt prea proaste pentru Dorobanțu. Dorobanțu se joacă cu mintea lor ceva de speriat. Asta e, ba din contră, Dorobanțu știe cum să le umilească frumos și să le arate caracterele și să le dea jos măștile. Felicitările mele, Dorobanțu, rușine să-ți fie, Turturico Veronico. Vă pup cu drag, a voastră Pandele Laura, aștept comentariile dumneavoastră,
până când ne vom întâlni să ne spunem părerile live. La revedere! O sâmbătă minunată tuturor!